Domnule președinte, despre bani, haideți să vorbim. Sunt foarte importanți pentru că atunci când vrem să demarăm lucruri și nu-i avem, nu prea avem cum. Haideți să vorbim puțin despre bugetul pe anul acesta pentru județul Ilfov și să facem puțin referire la sănătate. Oamenii se întreabă, care este bugetul de anul acesta și cât ați alocat pentru sănătate? În primul rând, este pentru prima oară în istoria județului Ilfov când Consiliul Județean Ilfov are un buget mare, un buget corect, un buget care corespunde necesităților cetățenilor din Ilfov. Și aici aș dori să vă fac o paranteză, sunt peste 300.000 de locuitori al Ilfovului care muncesc în București și care plătesc taxe și impozite în București și pentru prima oară am reușit să primim din taxele și impozitele strânse în București, dar plătite de către cetățenii din Ilfov, o cotă înapoi prin care putem finanța foarte multe proiecte, evident și proiecte în sănătate. Avem un buget record în sănătate pentru că avem nevoie, inclusiv la atragerea fondurilor europene, de o cotă de cofinanțare destul de mare și aici aș dori să vă vorbesc despre Spitalul Buftea, spital în care am atras un proiect european de 100 de milioane de euro, unde cofinanțarea va fi una generoasă și acești bani ne ajută să putem cofinanța astfel de proiecte. Când ați fost ultima dată în spitalul din Buftea? În spitalul din Buftea am fost circa acum o săptămână. M-am întâlnit cu doamna manager acolo. Vom începe proiectul cât de curând, proiectul de 100 de milioane de euro și vom construi un spital nou de la zero. Datele arătau că este o maternitate importantă pentru județul Ilfov. Cetățenii care vă scriu, domnule președinte, spun că la această maternitate, pe lângă faptul că se nasc foarte mulți bebeluși anual acolo, avem o statistică și în rândul celor care intră, care trec pragul acestui spital. Evident, Spitalul Buftea nu deservește doar cei 23.000 de locuitori ai orașului Buftea. Spitalul Buftea este important pentru toți locuitorii din zonă. Fie că vorbim de Mogoșoaia, fie că vorbim de Periș, de Snagov, de Gruiu, de Corbeanca, dar și mulți cetățeni din Dâmbovița vin la maternitatea din Buftea pentru că e mult mai aproape și pentru ei. De exemplu, au scris pe pagina de Facebook a Consiliului Județean Ilfov localnici din județul Dâmbovița care erau foarte interesați de un proiect pe care Spitalul Buftea l-a avut acum aproximativ un an, un aparat special care efectua un screening care depista cancerul de col uterin. Da, este un aparat modern pe care îl avem la Spitalul Buftea și care a fost utilizat pentru foarte multe campanii de screening. Mergeți și în Spitalul Județean Ilfov? Da, am fost circa, cred că acum 2 săptămâni. Acolo suntem în derulare și aici aș vrea să mulțumesc unei firme private care ne-a donat peste 4 milioane de lei și construim o sală nouă de operații și încă o dată vreau să vă spun că este extrem de important să avem parteneriate cu firme private. Este un lucru benefic pentru noi și vreau să le mulțumesc tuturor celor care ne-au dat o mână de ajutor și ne-au sponsorizat foarte multe evenimente. Și aici, dacă tot discutăm despre sănătate, aș merge la un alt proiect care mi este foarte drag, Ilfov prin ochii tăi. Este un proiect care a început printr-o discuție între patronul unei firme private și mine. A venit și mi-a spus că poate să ne pună la dispoziție 8.000 de perechi de ochelari pentru cetățenii din Ilfov, gratuit. Și atunci i-am spus că prefer să-mi facă un discount mare pentru că s-ar putea să am nevoie de 30.000 de perechi de ochelari, de 40.000, neștiind numărul exact de ochelari de care vom avea nevoie. Și atunci acel domn mi-a spus că pentru că lui România i-a oferit foarte mult, vrea să dea ceva înapoi țării și îmi pune la dispoziție, indiferent cât de mulți ochelari avem nevoie, îi pune la dispoziție în Ilfov. Între timp a trecut un an, sunt peste 15.000 de ilfoveni care au fost consultați și peste 21.000 de perechi de ochelari care au fost oferiți gratuit.
Ved că aveți datele foarte bine tipărite, le-ați spus fără nicio ezitare. Să înțelegem de aici că mergeți, ați văzut exact cum decurg acele consultații în teren? Da, merg în teren. Cum decurg ele? Oamenii se înscriu la consultație, putem consulta într-o locație circa minim 40 de oameni pe zi. Se înscriu, vin acolo, sunt 2 medici care îi așteaptă, sunt consultați, le prescriu o rețetă și în maxim 2-3 săptămâni primesc ochelarii. Ați efectuat și dumneavoastră un astfel de consult? N-am efectuat pentru că eu am fost operat acum circa 3 ani de zile. Și atunci să înțelegem că este motivul pentru care mergeți să vedeți cum decurg, că ați avut o astfel de problemă. Am avut o astfel de problemă și mi-am dat seama că este o problemă reală. Mulți pensionari sau mulți oameni nu își permit să-și cumpere o pereche de ochelari și este un proiect social. Toți cei care au un venit de maxim de până în 2500 de lei de persoană pot beneficia de ochelari gratuiți. Înțelegem de aici că vă inspirați cumva sau plecați și din problemele pe care le-ați avut dumneavoastră atunci când susțineți un proiect social. Da, și probleme de care știu, despre care îmi vorbesc alți oameni. Zâmbiți des? Zâmbesc și este un alt proiect interesant pe care îl derulăm. Ilfov zâmbește? Ilfov zâmbește. Anul trecut a fost un proiect pilot. Le-am oferit pensionarilor cu o pensie de maxim 1200 de lei. Le-am decontat cheltuielile la stomatolog în valoare de 3000 de lei. Au beneficiat circa 120 de cetățeni din Ilfov și acum am modificat un pic acest proiect pentru că un om cu o pensie de 1500 de lei sau 1800 de lei nu este cu mult mai bogat decât un om care câștigă 1200 de lei. Și am ridicat plafonul, decontăm cheltuieli la stomatolog de 4000 de lei tuturor celor care au pensii până în 2000 de lei. Din statisticile noastre, locuiesc în Ilfov între 900.000 de oameni, oficial și neoficial, între 900.000 și 1 milion. Suntem pregătiți, investim foarte mult în spații verzi, investim în școli, în lucrări de apă și canal, în infrastructură. Încercăm să facem din Ilfov un județ în care oamenii să-și dorească să locuiască, să meargă la școală, să muncească, să-și petreacă timpul liber.